Fie ca toată oastea care este acum la sărbătoarea ta să fie mereu alături de tine și la mine și la greu. Știi că ai zis sarcina ta, nu-i prima dată la tine. Este atât de semn psihicești, așa? Corect, este mama și bineînțeles mama este în fruntea tuturor celor dragi, căci ai și o soră care te iubește foarte mult, bineînțeles, și un soț, iubitor și copii și am înțeles că ai și oaste de departe tocmai de la Ohiei, da? Da. Să știi că toți se iubesc și toți au venit azi doar cu gânduri frumoase la tine, însă cele mai frumoase amintiri sunt depănate aici de către mama ta. Ești pregătit să ne ascult? Mesaj pentru fiică. Azi, mai mult ca niciodată, lui Dumnezeu vreau să-i mulțumesc. Că îți pot spune, la mulți ani, scumpa mea fată, și la piept azi pot să te îmbrățișez. Două doruri am pe lume, comoară fără de preț. Mă bucur că a sosit și ziua în care s-a aproape de toți cei pe care îi iubesc. Din tinerețe am ales calea străinătății, de pe când erați copii, ca să fiți în rând cu toții și să aveți doar bucurii. Au zburat anii la făcuța și când m-am trezit peste noapte, eram deja bunicuță și fetele erau măritate. Voi m-ați făcut cea mai fericită din clipa când am devenit bunică. Acum am și fete și feciori, mă simt împlinită și viața capătă culori. Da, recunosc, mi-a fost greu căci v-am crescut fără de tată. Dar Dumnezeu a avut grijă să-mi ofere o mare răsplată. Nu-i vorba despre averi și bogății. Cea mai mare bucurie e când îți vezi fericiți ai tăi copii. Zilele petrecute împreună cu voi aș vrea să nu aibă sfârșit. Când îmi sunteți aproape, uită de griji și de nevoi. Sunteți tot cel mai drag pe lume. Vă iubesc la infinit. Din tot sufletul vă doresc să fiți fericite. Viața să vă zâmbească, alături să aveți doar prieteni devotați ce știu să vă aprecieze și să vă iubească. Vă doresc în familia voastră doar pacea și liniștea să dăinuiască. Te-al veții drum să ai succes și nici când să nu cedezi. Pentru mine cea mai mare fericire e să vă văd împliniți, să trăiți în armonie și iubire alături de ai voștri copii iubiți. Și așa cum e dat de la Dumnezeu, să fiți toți grămăjoară și la bine și la greu. La mulți ani! Tu știi că am venit de foarte multe ori la voi prospețe. Niciodată nu v-am prins toți grămăjoară. Mereu surprizele vin de undeva de departe. Și acum cred că este clipa să vă îmbrățișați. Ca această ocazie... Mulțumesc Domnului pentru familia care o am, pentru mamă, pentru soră, pentru soț, pentru copil și pentru toată, da, pentru toată lumea care e acum alături de mine. Mulțumesc la toți! Să vă mulțumesc.
Ia-mi-o vită cultural.